Bun găsit, ne aflăm într-una dintre clinicile dentare Dr. Leahu. Alături de mine este doamna Dr. Andra Culuri, medic stomatolog. Ne vorbește astăzi despre gingivectomie. Gingivectomia este procedura prin care îndepărtăm țesut gingival în scop estetic sau în scop terapeutic. Căror pacienților este indicată această procedură? Gingivectomia este indicată în situațiile în care vrem să mărim coroana clinică, să pară dinții un pic mai mari decât sunt și să putem să aliniem în practică nivelul gingiei în zâmbet. Este recomandat atunci când apar carii la nivelul coletului dentar, adică foarte aproape de rădăcină, și atunci este nevoie să îndepărtăm țesut gingival pentru a putea efectua acea manoperă. În situațiile pacienților cu aparat ortodontic se întâmplă foarte des ca gingia să crească în exces datorită brecheților dentari și atunci pentru aceștia este foarte important ca igiena să fie foarte corect efectuată, se indică a se elimina această gingie în plus. Mai sunt situații când se fac reconstrucții dentare pentru tratamentele endodontice și atunci la fel se recomandă îndepărtarea gingiei și, bineînțeles, nu în ultimul rând, în bolile gingivale, când se folosesc anumite medicamente, este posibil ca gingia să crească în exces, în gingivite sau în boala parodontală. Este o procedură dureroasă pentru pacienți? Cum se realizează aceasta și ce constă mai exact? Tehnologia cu laser dentar este o tehnologie minim invazivă, care nu afectează țesutul dentar, nu este traumatizantă pentru țesut. Și atunci este o procedură rapidă, care nu provoacă durere. De multe ori nu e nevoie nici măcar să efectuăm anestezie, decât eventual cu un gel aplicat local. Bineînțeles, contează și cât de complexă este și la câți dinți e nevoie să lucrăm. Ca și tehnică, înainte de a folosi laserul dentar, se aplică o substanță antiseptică la nivelul gingiei. Se măsoară cu o sondă care are niște gradații parodontale ca să știm noi exact cât este nevoie să îndepărtăm din zona respectivă. După care se aplică laserul dentar și în câteva minute deja procesul este finalizat. Putem vorbi și despre contraindicații în gingivectomie? Există două contraindicații principale. Cea mai importantă este reprezentată de bolile pacienților, cum ar fi diabetul, bolile cardiovasculare, cancer. Și atunci trebuie să avem un pic în vedere situațiile acestea. Și atunci când pacienții iau un anumit tratament medicamentos, cum ar fi anticoagulantele, care pot influența timpul de sângerare. Cum este vindecarea după gingivectomie? Vindecarea după gingivectomie este influențată în mod preponderent de pacient. Este foarte important ca acesta să respecte toate indicațiile. Cel mai important este igiena după gingivectomie. Se folosește o peluță moale ca să nu traumatizăm și mai mult gingia. De asemenea, alimentația. Trebuie să se evite alimentele foarte dure sau picante, pentru că acolo este practic o zonă ca o arsură, așa explicăm noi pacienților. La fel este important să ținem cont de temperatura alimentelor, să fie la temperatura camerei. Totodată este foarte important să evităm fumatul, pentru că acesta poate influența în mod negativ vindecarea. Și la fel activitățile fizice pot influența gradul de sângerare. În mod normal, după gingivectomie, gingia nu sângerează. Tocmai asta este recomandat. Este unul dintre cele mai importante avantaje ale gingivectomiei, că nu doare, vindecarea este mai rapidă. Pe parcursul acestei manopere, zona rămâne sterilă și pe parcurs și după. Și cel mai important este că nu sângerează.